Bine v-am regăsit, am revenit în clinica Alora așa cum am promis și astăzi vom vorbi despre prevenție dentară cu doamna doctor Roxana Ionescu, medic stomatolog. Mă bucur să te cunosc și să discutăm un subiect extrem de important. Mă bucur că ai venit. Și eu mă bucur. Ce înseamnă prevenția dentară și de ce este important să facem prevenție dentară? Prevenția este un pic mai complexă decât pare. Reprezintă totalitatea metodelor prin care preîntâmpinăm apariția unor afecțiuni orodentare, dar și surprindem din timp anumite afecțiuni într-o fază în care ele încă pot fi reversibile și pot fi tratate minim-invaziv la medicul stomatolog. Ceea ce este extrem de important, pentru că încă ne temem de medicul stomatolog, din păcate, deși n-ar trebui să ne mai temem, și trebuie să înțelegem că este important să facem prevenție. De ce? De sănătatea cavității bucale ține sănătatea întregului organism. Într-adevăr, este cea mai sigură metodă de a evita tratamentele complexe la medicul stomatolog. Dacă avem grijă de igiena orală și de alimentele pe care le consumăm, cu siguranță este suficient să ajungem din 6 luni în 6 luni să vizităm medicul stomatolog. Dar nu-l vom evita, adică nu e suficient doar igiena și alimentația. Sigur trebuie să ajungem la medic din 6 în 6 luni. Să ne spui cum facem corect prevenția dentară? Prevenția dentară la domiciliu este foarte simplă. E suficient un periaj dimineața și seara. Dar dușul bucal este cel mai important. Mulți pacienți vin în cabinetul stomatologic, din păcate ei nu știu de dușul bucal și sunt încă surprinși că nu au aflat. Igiena clasică, periajul de 2 ori pe zi, întotdeauna trebuie asociat cu dușul bucal pentru a menține sănătatea parodonțiului. Fără un parodonțiu sănătos, degeaba avem dinți frumoși. Îi vom pierde la un anumit interval de timp. Ața dentară ne ajută și ea? Ajută dacă este folosită corect. Din nou, este necesar să vii la medic, să îți explice cum să o folosești corect, altfel vei putea face mai mult rău decât bine. Exact, să nu rănim gingia, nu la asta te referi. Vom leza gingia și va sângera și va fi un loc propice pentru a se inocula, de exemplu, bacteriile. Și nu vrem să se întâmple asta, că ajungem la complicații, exact. La boală parodontală, ne pierdem dinții și nu vrem. Hai să vedem acum despre prevenția pe care o faci în cabinetul medicului stomatolog. Ne-ai spus ce ar trebui să facem noi singuri acasă. Atenție și la ce alimente consumăm și să nu desfacem nimic cu dinții, să nu mâncăm prea mult dulce, fără nu? Zahăr, dacă fără se poate. Zahăr, da. Și fără să ne spălăm imediat pe dinți, nu? Măcar asta să facem. Fără sucuri, dacă se poate, acidulate dăunează foarte tare smalțului. Da, bune precizările acestea. Iar în cabinetul medicului stomatolog, cum facem această prevenție? În principiu, este foarte importantă anamneza pentru a descoperi ce obiceiuri vicioase are pacientul, ce alimentație, ce probleme de sănătate. Nu ne reducem strict la aparatul dentomaxilar. Întotdeauna vom asocia și cu probleme de sănătate generale. Dacă pacientul nu a fost de mult la medicul de familie, nu și-a făcut analize, de multe ori mi s-a întâmplat să descoper un diabet de care pacientul nu știa și a aflat venind la medicul stomatolog. Exact, da. Sau anumite probleme locale, putem preveni cancerul oral. Din nou, foarte mulți pacienți nu vin la control și ajung în stadii avansate, când de multe ori nu se mai poate face nimic. Este suficient să faci controlul din 6 în 6 luni și vei afla mult mai multe decât dacă ai procese carioase sau dacă ai nevoie de o albire. Practic, consultul stomatologic e mult mai complex decât pare. Cavitatea orală face parte din tot corpul nostru, nu este ceva separat. Exact, și așa cum spuneam, trebuie menținută sănătoasă cavitatea orală bucală, pentru că este practic poarta de intrare alimentelor în organism. Ori dacă sunt probleme de sănătate, tot organismul are de suferit. Da, într-un mililitru de salivă avem 10 la 9 tipuri de bacterii. În practic, cavitatea orală avem mai multe bacterii decât pe mâini. Deci trebuie să fim foarte atenți la igiena noastră orală, pentru că de acolo ajungem la alte complicații. Uite cât de multe lucruri am aflat în interval așa de scurt de timp. Iar ca proceduri pe care le facem în cabinetul stomatologic? După ce am încheiat partea de anamneză și începem consultația,
Vom stabili mai multe tipuri de diagnostice, o întreagă poveste, dar strict ce țin de prevenție, vom începe cu o decontaminare bacteriană cu ajutorul laserului dentar, pentru că detartrajul este o manoperă sângerândă și sângerare, din nou, ne întoarcem la partea de intrare a bacteriilor către restul corpului și atunci va trebui să scădem cantitatea de bacterii. Și de aceea facem acea decontaminare cu laserul. Nu doare, nu durează foarte puțin, dar eu cu siguranță o indic ca o primă etapă în cadrul profilaxiei. Decontaminarea cu laser, da. Scăpăm de acele bacterii care există în cavitatea bucală, scădem cantitatea lor și apoi detartrajul cu laser. Detartrajul va fi cu ultrasunete, clasic, urmat de airflow și periaj dentar. Și la final, din nou, recomand o florizare, odată că va întări smalțul dintelui, dar scade din nou cantitatea de bacterii. Florul nu ajută dezvoltarea bacteriilor, ci din contră o inhibă. Rămâi cu o anumită sensibilitate în urma detartrajului? Sensibilitatea dentară în urma detartrajului, de fapt, vine dintr-o altă cauză. Un pacient care nu a mai fost la medicul stomatolog de mai bine de un an va avea cu siguranță un depozit de tartru mare. Ce face tartru? Odată menține o inflamație cronică la nivel gingival, inflamație cronică care va progresa și va duce la o resorpție osoasă și va duce într-un final la expunerea rădăcinii dentare în cavitatea orală. Rădăcina dentară nu este acoperită cu smalț, deci ea este predispusă la tot ce înseamnă variații de temperatură, dulce, acru tot, și acolo apare sensibilitatea. Practic, noi vom dezbrăca dintele de acel bloc de tartru, va fi expus la aer, la dulce, la acru și apare sensibilitatea. Detartrajul în sine nu produce o sensibilitate. Făcut corect, nu va leza dintele. Făcut corect și cu tehnologia aceasta modernă, nu va leza dintele. Sensibilitatea apare după detartraj pentru că deja s-a produs retracția gingivală. Bun, deci iată ar putea să fie un semnal de alarmă cum că putem ajunge la o boală parodontală pe care nu ne-o dorim, pentru că nu vrem să ne pierdem dinții. Tartrul este un factor favorizant. De aceea este important să înțelegem că vizitele acestea periodice la medicul stomatolog, o dată pe an, ar trebui făcut? De 2 ori pe an. De 2 ori pe an, în încercarea de a preveni apariția problemelor dentare. Iată, ne salvează de multe lucruri neplăcute. Și cred că nu greșesc dacă spun aici, când vii, clinicile voastre sunt mai multe, vreo 6 în același perimetru, un oraș medical, v-am putea spune, un oraș medical al lor, în care putem face prevenție nu doar pe partea de stomatologie, nu, ci și alte investigații. Este un pachet gândit foarte bine, complet, așa cum ar trebui. Cavitatea orală face parte din tot corpul nostru, nu ar trebui luat separat. Și foarte multe afecțiuni de la nivelul organismului se pot regăsi în cavitatea orală și invers. Afecțiuni în cavitatea orală pot genera la rândul lor afecțiuni gastrice, hormonale, cardiace și așa mai departe. Și atunci am venit către pacienți cu acest pachet complet de prevenție, de screening, în care își pot face analizele, își pot face consultația, își pot face prevenția. Este un tot din cap până în picioare. Și îți poți face programarea astfel încât într-o singură vizită să intri cumva în toate clinicile acestea care sunt în acest oraș medical, așa cum l-am numit, astfel încât să economisim timp, să ne fie mai ușor și să nu sărim peste aceste controale preventive, care trebuie să fie obligatorii. Ar trebui să fie obligatorii, da, și care ne-ar putea feri de multe probleme de sănătate. Ar fi un plus valoare în viața oricărui om. Exact, așa cum mergi cu mașina la revizie, o dată pe an, să nu uităm
să mergem și noi și să vedem că suntem bine sănătoși. Îți mulțumesc pentru sfaturile date astăzi și promit că revin să mai povestim și altă dată. Mulțumesc! Și eu îți mulțumesc, vă mulțumim și vouă că ne-ați ascultat, ne-ați urmărit. Sfaturi foarte bune și informații foarte bune date de doamna doctor. Sper să țineți cont de ele, rămâneți sănătoși, voioși, promit că revin aici la clinica lor. Până data viitoare, aveți grijă de voi. Pe curând!